S-a încheiat examenul de bacalaureat. În raionul Soroca, în acest an, s-au înscris circa 360 de elevi pentru susținerea examenelor, dintre care 140 de candidați din licee și 220 de candidați din colegii. Examenele au fost susținute în două centre de bacalaureat, Liceul Constantin Stere și Liceul Petru Rareș. Potrivit șefei direcției învățământ Soroca, Angela Mușenco, rezultatele sunt bune. Eleva Liceului Constantin Stere, Coțaga Livia, a înregistrat un record pentru raionul nostru, a reușit să obțină 10 pe linie la toate cele patru discipline de examene. De asemenea, Liceul Teoretic Alexandru Pușkin, a șaptea an consecutiv, reușește să obțină o promovabilitate de 100%. Asta înseamnă că toți cei 12 candidați au susținut examenul de bacalaureat. În general, numărul elevilor cu 10 pe linie în acest an a depășit cifra de 40 pe țară. Noi avem un singur candidat, dar după sesiunea de contestație ar putea numărul elevilor să crească cu 10 pe linie, fiindcă avem 3 elevi care la o singură disciplină au câte o notă de 9. Și deci mizăm că numărul elevilor cu 10 pe linie ar putea să crească. Chiar dacă rezultatele sunt bune, 13 elevi nu au reușit să iau o notă trecătoare, dar aceștia au posibilitatea să conteste rezultatele sau să meargă la o sesiune repetată. Noi le aducem la cunoștință că Direcția Învățământ va organiza transportarea lor la centru de bacalaureat din la Bălți, deci o să anunțăm zilele când se va organiza sesiunea suplimentară de bacalaureat, să fie cu ochii pe pagina Direcției Învățământ, o să aducem la cunoștință ruta, o să aducem la cunoștință orarul și le dorim succes, iar perioada aceasta să o folosească pentru a se pregăti să susțină examenele repetat. Conform regulamentului, timp de 48 de ore după anunțarea rezultatelor, elevii pot depune contestații la centrele de bacalaureat. Astfel, circa 180 de elevi din raionul Soroca au solicitat ca lucrările să le fie reevaluate. Pentru cei care nu au susținut examenele la prima sesiune, Direcția Învățământ Soroca aduce la cunoștință că sesiunea repetată se va desfășura în perioada 18-22 iulie la centrul de bacalaureat din Bălți. Direcția de învățământ va asigura transportarea candidaților.